Vă salut, bine ați venit pe canalul meu, sunteți la Pomicul Analbant, Trofim este numele meu. În acest tutorial vreau să învăț pe cei care nu au tăiat pom niciodată cum se taie mărul. Fac un tutorial pentru începători, dar e valabil și pentru cei care sunt mai avansați un pic, care au mai uitat din noțiuni și așa mai departe. Vreau să explic cât mai simplu, să prezint lucrurile principale care trebuie știute ca dumneavoastră să puteți să faceți o tăiere la măr, chiar dacă n-ați făcut niciodată această tăiere. Sunt multe situații, m-au sunat oameni care vor să meargă acolo să fac tăieri. Nu pot să fac așa ceva și îmi pare rău, dar am recomandat să-și cumpere foarfecă, să se uite pe tutorialele mele, să se aboneze ca să intre în lista mea și încet se va forma și nu o să mai aibă nevoie ca altcineva să vină să-i facă o tăiere în alt an altcineva și tot așa până când se lipsește de serviciile altora. Începem treaba. Prima dată ce trebuie știut de toată lumea este că mărul, părul, gutuiul fac parte din grupa semințioaselor, adică fructele respective au semințe. De ce este important de știut acest lucru? Această grupă de pom fructiferi care au semințe au un anumit tip de tăiere. Alt grup, cele sâmburoase, au alt tip de tăiere, pentru fructifică altfel. Acum, ce-i de știut foarte important? Ramurile care fructifică, deci care fac mere în vârful lor, sunt ramuri de un an, adică ramurile care au crescut anul trecut. Haideți să vedem cum arată o ramură de un an, ca să învățăm să știm sigur. Pornind din vârful ramurii, vedeți, venim în jos și mergem până unde? Până unde vedem că se schimbă structura. Vedeți că aici deja partea asta este mai deschisă la culoare mai roșie, asta e mai maronie și are și un element aici, vedeți? Are aici un pinten, aici alt pinten, deci asta e ramură de 2 ani. Ce a crescut a fost doar asta de aici și până aici. Mai avem aici una, vedeți? Altă situație. Ne uităm din vârful ei. Pleacă de aici, vine, aici începe să schimbe, face niște inele și încoace schimbă culoarea, vedeți? Schimbă culoarea, aspectul, până aici un aspect, încoace alt aspect. Și în afară de asta are și alte elemente care au pornit din ramura respectivă, vedeți? Are niște pintene aici. Ei, în partea asta nu are nimic. Acum, ce trebuie să mai știm noi tot la capitolul ăsta, este așa, că în partea finală a ramurii anuale, ramura care a crescut anul trecut, poate să termine așa sau așa. Când avem o terminație, cum e mugrurile acesta rotunjit, vedeți, chiar dacă este micuț, dar e rotunjit, este o mugrie florifer. Când avem un mugru de genul acesta, vedeți, cu niște frunze etajate, neînchis, deschis, cu frunze în continuare creștere, alungit, e gros cât și sau mai subțire ca ramura. Deci acesta este un mugure care nu va fructifica. De aici va pune o altă ramură în continuare. Va crește o altă ramură în continuare în vara aceasta. Noi suntem acum la sfârșit de februarie. Deci în fiecare an apare o nouă generație de ramuri în partea superioară. La toate ramurile care le vedeți dumneavoastră, în partea superioară cresc ramuri noi. Dar nu toate fructifică, nu toate vor face mere. O parte fac, altă parte nu fac, în funcție de anumite situații, de vârsta pomului, de condiții, cum a fost tăiat și așa mai departe. Este clar că doar ramurile anuale fructifică. Acum ce înseamnă când venim noi la tăiat? Nu înseamnă că ne uităm pe fiecare și vedem, asta are, asta n-are. Dacă n-are, o dăm jos. Nu facem așa ceva. Pentru că ramura asta care nu are, în anul următor, va forma pe ea niște pinteni, cum am văzut mai înainte, acele țepușe mici, acele ramuri mici. Uitați, ne uităm o dată aici, da? Deci asta e ramura anuală, vedeți, de aici până aici, da? Până aici. Și aici e ramura de 2 ani. Și pe ea ce a făcut? Vedeți, a format aici niște pinteni, uitați, care se mai lungesc și anul ăsta încă un pic și se numesc țepușe și vor face mere aici în capăt. Deci ramura care n-a fructificat anul trecut a dat o ramură, în continuare a crescut, iar pe lungimea ei a degajat elemente de rod care vor fructifica în anul următor. Ramura tânără, ramura anuală care nu fructifică, noi eliminăm că la anul va face alte ramuri noi pe ea care vor face fructe ele la rândul lor. Acum, pe ansamblu, toate ramurile care vedeți în pomul ăsta sunt ramuri de rod. Până și acele ramuri lacome
cele mai hurite ramuri care spun că sunt lacume și cresc pe mijloc și nu știu ce. Ele sunt tot ramuri anuale, sunt pe mijloc, sunt mai puternice. Unele au rod, în vârf altele nu au rod, dar sunt tot ramuri de rod. Dacă mai lăsăm încă un an ramura aia lacumă acolo, pe ea vor crește alte ramuri de rod. Altă generație. Dar ce se întâmplă acum? După ce știm noi că toate ramurile sunt de rod, trebuie să tăiem pomul, nu? Ce urmărim noi când facem tăieri la pom? Urmărim ca să nu aglomerăm partea de mijloc, ca să fie curat, să putem să iluminăm zona de mijloc, să avem fructe și în zona asta, dar să nu putrezească, să nu intre boala acolo, să pătundă soarele. Unde pătunde soarele, boala mai puțin se atașează. Deci facem eliminări din partea de mijloc, sau să vorbim ce eliminăm. După aceea, trebuie să ținem cont de ramurile noastre, principale ale pomului, ca să meargă în continuare. Noi avem niște ramuri puternice, groase pe acolo, s-au format. Că le-am format noi, că le-a format singur pomul, noi le dirijăm în așa fel încât să le păstrăm. Uitați aici, vedeți așa, am ramura asta principală și cu aia, două, după care s-au bifurcat, aici s-au bifurcat. 3 ramuri au pornit, aici au pornit 2, vedeți, din bifurcarea asta. Au pornit 2. Și toate aceste ramuri, 5 câte avem noi groase, sunt ramuri de schelet. Ei, noi astea le urmărim acum, ca ele să evolueze către exterior. Altă importanță care trebuie să o reține este așa, că ramurile anuale, cele care cresc în vârf, se scurtează sau nu se scurtează, întrebarea este. Deci o ramură anual, cum este aceasta, scurtă așa, da? O scurtăm de aici, să spunem, numai dacă avem un scop clar, adică o scurtăm de aici dacă vrem ca ramura asta să prelungească încă o dată în sus. Dacă nu, ea va mai crește încă un pic aici și va forma un mugure de rod în vârful ramurii următoare sau pur și simplu face mugure floriferă în capăt și nu mai crește. Dar noi dacă vrem să prelungim această ramură, da, o scurtăm de aici, ramura anuală vorbesc, și dăm drumul mai departe. Ce se întâmplă acum dacă nu vrem să mai crească ramura asta, de exemplu? Iar un lucru foarte, foarte important. Fără aceste două elemente nu putem să facem tăieri la pom. Deci dacă vrem să prelungim ramura, scurtăm în ramură anuală, care a crescut anul trecut, iar dacă vrem să nu mai crească ramura asta, că este suficient de lungă, ori o lăsăm așa, ori o scurtăm de aici de la un element de rod. Partea asta care vedeți dumneavoastră, scurt așa, se numește țepușă și are mugure de rod. Facem o scurtare exact de aici, în ramură de 2 ani. Asta e ramura de 2 ani. Și facem o scurtare de aici, vedeți? Și acum, aici fructifică și nu mai avem alte creșteri. De ce nu mai avem alte creșteri? Vă spun eu ca să știți. Pe ramura anuală sunt muguri vegetativi pe toată lungimea ei. De acolo generează lăstar. Fiecare mugure pleacă în alungire. Pe ramura de 2 ani nu avem muguri care să plece în alungire. De aia facem scurtări în ramură de 2 ani, de 3 ani, de 4 ani, nu are importanță. Doar ramura anuală este purtătoare de muguri care se alungesc la începutul verii, se alungesc și formează lăstari care vor deveni la rândul lor ramuri anuale în anul următor. Deci știm cum să prelungim și cum să oprim din creștere. Bun. De ce e important să știm asta? Pentru că dacă avem ramura de schelet, da? Care vrem să facem o prelungire, cum facem? Mergem în vârful ei acolo și facem o scurtare, da? În ramură de 1 an. Facem o scurtare în ramură de 1 an. Ca să pornească, al lăsa să meargă mai departe. Adică pomul să crească până consideră el că este bine. Acum știind că scurtând într-o ramură anuală avem prelungirea ramurii principale, care o fi ea. Că e principală, că e secundară, de care o fi, dar vrem să o prelungim noi. Da? O scurtăm în ce? Într-o ramură anuală, e ultima ramură din vârf. De exemplu, asta e ramură de schelet, vedeți dumneavoastră. Pleacă de jos, vine încoace, continuă prin tăieri anuale, vine în zona asta aici. Aici noi ce facem? Vrem să facem o prelungire sau nu? Dacă vrem să facem o prelungire, ce facem? Scurtăm în ramura anuală. Ramura anuală e de aici și undeva până aici. O scurtăm de la jumătate. Și acum o să avem de muguri ăștia de aici o prelungire în continuare. Din mugurul ăsta de aici o să avem o prelungire în continuare, vedeți? Dar dacă nu vreau să fac această prelungire, băi, consider că mi-ajunge ramura asta, ce fac? Vin și fac o scurtare în lemn de anul 2. Lemnul de anul 2 pornește de aici, vedeți, în jos și fac o scurtare de aici, uite. Și las ramura asta cu mugure floriferă în capăt să plece către exterior și să fructifice.
Deci așa procedăm noi când vrem să facem o prelungire sau pur și simplu ne oprim din creștere, scurtând în lemn pe anul 2. Ce trebuie să mai știm noi? Ramurile care cresc puternice, principale, care am ales noi așa, sunt cele mai de reținut. Ele sunt, toată viața lor trebuie să stea așa. Dar avem și alte ramuri care pleacă din ele, vedeți aici? Ramura asta care vine către exterior așa, este plecată din ramura principală, de aici. Ei, ramura asta nu trebuie să concureze cu ramura asta, niciodată. Deci ramura asta secundară nu concurează pe ramura principală. Și atunci ce facem noi? O lăsăm mai jos un pic, nu trebuie să meargă sus la nivelul ramurei principale. Și facem o scurtare, da? Facem o scurtare în lemn de 2 ani, undeva la un nivel mai jos, să spunem aici. Vedeți? În lemn de 2 ani, cu trecere către exterior. Am tăiat deasupra unui lăstar care pleacă în exterior, vedeți? Se face o trecere câte o ramură anuală către exterior. Și așa facem la toată lumea. Mergem acum în roată și facem treaba asta. Care e ramură secundară, da? Asta e secundară, că pleacă de acolo, din principală, vedeți? Pleacă din principală de acolo. Uitați asta. Vine încoace, vine aici. Și noi acum o scurtăm și pe ea. Unde? Cam la nivelul la colega ei de aici. Facem o scurtare în lemn de 2 ani, da? Adică facem o trecere către o ramură tânără către exterior. Aici avem de-a face cu o ramură principală, vedeți dumneavoastră, asta de aici. Vine, urcă, să bifurcă aici, face 2 ramuri, vedeți? De aici, bifurcă și vin 2 paralele. Fiind 2 paralele, se concurează, ramurile de rod care trebuie să fructifice se aglomerează și nu este bine deloc. Și atunci una din ele o eliminăm, pentru că în felul acesta ele rămân mai subțiri. Cele 2 crescând vor rămâne mai subțiri decât colegile lor de la ramurile principale de vis-a-vis sau vecinătate. Și o scurtăm de la inel. Vedeți? De aici. Ce este de reținut în continuare? Că toate ramurile care se elimină la măla semințioase se elimină la inel. Trecem acum pe ce? Pe ramura asta de schelet principal o lăsăm mai sus, vedeți dumneavoastră? E ramura principală asta. Și o lăsăm mai sus, de ce? Ca să fie mai înaltă decât ramura secundară și dăm o creștere. Deci n-am mai făcut un transfer, vedeți? N-am făcut un transfer pe o ramură de 1 an. Am tăiat direct într-o ramură anuală ca să crească în continuare. Am făcut o scurtare acolo sus. Aici avem ramura principală, asta e ramura secundară, vedeți? Că pleacă de aici. 2 ramuri secundare, vedeți? Pleacă din ramura principală. Ei, acum, ramura secundară o lăsăm puțin mai jos, da? Să nu mergem în concurență acolo. O scurtăm de aici undeva. Vedeți? Lăsăm trecerea asta încolo. Ramura principală o lăsăm mai înaltă. Totodată, vedeți, avem 2 ramuri care pleacă înăuntru. Le eliminăm și pe acestea. Și acum, ramura asta principală, a spus noi că mai dăm încă o pornire înainte. Scoatem interiorul, ultima ramură anuală o scurtăm ca să mai dăm o creștere. Avem ramura secundară aici, vedeți? Facem o trecere către exterior. Avem aici o ramură secundară, la fel, facem o trecere și aici. Avem ramura asta principală și asta secundară care pleacă, o lăsam poate, dar pleacă în interior și nu e corect. Deci am spus noi ce pleacă în interior și sunt ramuri mai puternice, le eliminăm. De unde? De la inel. Vedeți dumneavoastră aici se formează un inel așa? De aici spun eu la inel. Formează un inel aici. De aici îl tăiem. Vezi? Și ramura principală, mergem pe ea în sus să vedem unde duce, scoatem interiorul, foarte simplu, da? Și aici mai dăm o creștere în continuare. Deci am scurtat o ramură de 1 an, ca să dăm creștere. Mergem mai departe. Avem aici ramură principală, da? Facem o prelungire în ramură de 1 an, scoatem interiorul, eliminăm interiorul și scoatem și această ramură care concurează cu ea, vedeți? O scoatem. Am făcut treaba asta, deci practic am mers peste tot, mai avem aici. Aici am spus că facem o prelungire, da? Scoatem partea interioară și lăsăm o prelungire scurtând ramura de 1 an. După ce am învățat noi acum că știm să lăsăm
ramurile secundare mai jos, cu o trecere către exterior, deci fără să le mai dăm creștere, fără să scurtăm în ramuri de 1 an, ci în ramuri de 2 ani, cu trecere către exterior pe o ramură tânără, pe o ramură anuală. Venim acum să vedem dacă interiorul nostru este curat. Și ce vedem noi aici? Asta e ramura principală, vedeți? Ramura asta, deci este o ramură secundară. Unde se duce? Acum se duce peste celelalte ramuri de la etajul inferior. Deci, practic, ia uitați cum se duce pe aici, vedeți? Și uite cum se duce în sus, cât urcă în sus. Ei, asta trebuie eliminată complet de unde? De la inel, de aici. Mai avem acum așa, ramura asta de rod secundar merge încoace, merge asta încoace foarte frumos în afară. Asta e ramura de schelet, ramura principală, cum a fost celelalte. Îi facem o scurtare, dar de unde? Facem o scurtare în lemn de 2 ani de aici, vedeți? Aruncăm și interiorul. De ce am făcut scurtarea asta de aici? Pentru că este mult mai înalt decât celelalte și atunci mai facem o scurtare acum într-o ramură anuală de aici, ca să dăm în continuare creștere, dar creșterea va porni de la același nivel cu celelalte. Acum, avem ramura asta de rod multianuală, este o ramură de rod practic, și asta la fel, și asta la fel, cum am spus eu. Dar vedeți că înăuntru pleacă, ăstea două pleacă înăuntru. Deci ce este înăuntru, le eliminăm la inel. Deci am trecut acum la eliminarea la inel ce este în interior, nu facem ce. Vedeți dumneavoastră, ramurile mici cum este aceasta, va deveni o ramură de rod bună asta. Asta deja a devenit, vedeți, are deja rod aici, are măr. Deci nu eliminăm pe astea mici, numai pe cele care sunt puternice, drepte și care vor evolua ca ramuri de rod, dar prea târziu și încurcă. Deci scoatem tot ce este interior, cum am zis, și lăsăm ramurile care să fructifice și care ne convin nou. De exemplu, asta se va înălța tot pe interior, o scoatem și pe asta. Chiar dacă mai rămân ramuri care se suprapun un pic, deocamdată le lăsăm așa, o să vedeți dumneavoastră în anul următor, singur, zic că uite, asta vezi, trebuie eliminată, că uite, se cam încrucișează cu asta. Dar deocamdată le lăsați așa, ca să nu faceți tăieri prea multe. În anul următor să nu mai știți de ce am făcut, ce n-am făcut. Lăsați așa ca să învățați și în anul următor ce e de făcut. Și scoatem interiorul, cum am zis. Aeresim pomul, lăsăm doar ramurile care sunt mai mici, ramuri de rod. Uitați, ramura asta secundară, da? Ramura asta e ramură secundară, vedeți? Vine frumos, pleacă în afară, dar pleacă și în interior, ramifică aici prea mult și se aglomerează foarte mult aici. Ce facem? Scoatem interiorul, da? Și aici, asta se suprapune un pic cu partea de sus de aici, eliminăm, sunt mai puține, mai aerisit un pic. Deci facem în continuare aceeași treabă, scoatem interioarele care sunt viguroase și umbresc interiorul. Da? Uitați aici aglomerație, facem ordine și aici, scoatem lăstarea afară ca să vedem ce am făcut. Ar mai fi, dar eu vorbesc așa, pentru începători este suficient. Nu intrăm în mai multe amănunte, nu vă spun mai multe, pentru că nu o să puteți reține și atunci o să prindeți frică de tăiatul pomilor și renunțați la tutorialul meu. Mai scoatem și de pe aici și găsim mai jos, vedeți? Facem curățenie și aici, că el mai dă și de jos pe tulpină. Interior și aici. Ne mai uităm așa în ansamblu, dacă considerăm că totuși avem o aglomerație undeva, mai scoatem din ramuri. Dacă, indiferent ce vârstă au, da? Le mai scoatem ca să nu se suprapună. Dar deocamdată lăsăm așa. Eu zic că e foarte bine pentru începători să avem ramurile toate aici. Toate ramurile sunt de rod. Toate sunt de rod. Nu avem decât câteva ramuri anuale care nu au fructificat și le lăsăm și pe acestea, pentru că am spus eu la început că pe ele vor apărea elemente de rod în anul acesta în care vorbim noi acum. Acum, după ce am făcut aceste tăieri, vedeți dumneavoastră, să văd albe așa aici, am tăiat de la inel, aici, acolo, peste tot de am tăiat la inel, vedeți dumneavoastră? Din inelul acesta vor porni lăstari acum în primăvară. Vor porni lăstari pentru că aici avem niște munguri dorminți. Vor porni în creștere. Noi trebuie să știm acum, tot așa ca începători, dar și ca avansați, că în vară, în iunie, la început de iunie, venim cu mâna goală sau cu o mănușă, adică fără foarfecă, și
scoatem acești lăstari, dăm jos cu mâna, nu rămâne niciunul. Această operațiune o vom repeta peste 2 săptămâni sau 3 săptămâni, mai venim încă o dată pe lângă mărul respectiv și vedem dacă mai apărut alți lăstari, pentru că apare altă generație. Pomul simte că am făcut intervenții și îl dă drumul la noi lăstari ca să se întregească coroana. Și atunci dăm noi cu mâna jos ca toată seva să vină către elementele noastre de rod. Încă un lucru să vă spun important. Fiecare pom are creșterea lui. Mare, mai mic, foarte mic și așa mai departe. El are scopul lui. Scopul este să-și formeze coroana lui, cât e el neamul lui de mare, după care să fructifice ca să-și perpetueze specia, adică să dea drumul la mere jos, să putrezească, sămânța să încolțească și să formeze o nouă generație de pomi. Ăsta e scopul lui. Scopul nostru este să avem mere pentru consum și să avem un măr frumos, un pom frumos și sănătos. De-aia facem noi și tăieri interior, de-aia facem și tratamente. Dar nu putem să nu băgăm în seamă scopul pomului. Deci niciodată nu o să reușim să facem un pom mic dacă el e din neam mare. Nu merge. Chiar dacă tragem de ramuri, să le punem pe orizontală, să forțăm să intre pe rod mai bine ramură, da, o putem face și pe aceasta, dar nu putem să oprim din creștere pomul. Deci dacă tragem toate ramurile pe orizontală, da, vor intra mai repede pe rod, vor avea creștere mai reținute în partea superioară, dar vor avea creștere pe interior pe toate ramurile. Nu se oprește din creștere până își face un volum al lui, mărimea lui, scrisă în genetica lui. Cu astea spuse, consider că am atins proiectul pentru astăzi. Dacă considerați că v-a venit în ajutor, dați un like, abonați-vă dacă n-ați făcut-o până acum, că am nevoie încă de câțiva abonați să facem 100.000. Distribuiți la fel, vă rog foarte mult, la revedere și succes pe toată linia!